Ce să facă cel rău și ce vrea Dumnezeu ca cel rău să facă? În primul rând, Dumnezeu vrea ca cel rău să-și schimbe direcția, să se lasă de căile lui și să meargă pe calea lui Isus. Isus a spus, intrați pe poarta cea strâmtă. Cel rău trebuie să renunțe la căile lui și să intre pe poarta cea strâmtă. Al doilea lucru pe care Dumnezeu vrea ca cel rău să facă este să-și schimbe gândurile. Orice gând să-l facă rob ascultării de Hristos. Dumnezeu a spus, gândurile voastre nu sunt gândurile mele și căile voastre nu sunt căile mele. Al treilea lucru pe care Dumnezeu îl vrea de la cel rău este ca acel om să se întoarcă la el, să se întoarcă cu pocăință, pentru că Dumnezeu vrea să aibă milă de un astfel de om. Dacă ești un om rău, dacă ești un om care nu-L cunoști pe Dumnezeu, dacă ești un om care fugi de Dumnezeu, îl înjuri pe Dumnezeu, îl blestem pe Dumnezeu, Dumnezeu vrea să vii la El, pentru că Dumnezeu vrea să aibă milă de tine și vrea să-ți ofere iertare. Răspunde chemării lui Dumnezeu și întoarce-te. Iisus a murit și pentru tine și El poate să te ierte de tot trecutul tău murdar.